Bine ați venit la un nou vlog. Astăzi deschidem mystery box-uri care le-am comandat. Hai să vedem ce ne prinde. Eu sunt prima. Ce vrei să spice dintre legendar, rar, epic, mitic sau secret? Eu cred că o să aleg secretă, cred că. Iar stai eu să îl fac. Stai puțin că vreau să îl văd. Oh, nu e secretă, nu așa? Nu știu, dar eu îmi dau părere aici. Nu știu. Eu cred că este Ral? legendar. Primul, legendar. Hai. Asta nu e prima. Ce? Hai să vedem. Hai să vedem. Asta e pentru mine? Nu e pentru mine, nu e pentru mine. E pentru După aia vedem. Avem niște ochișori colorați și negri. Nasturi. Nu e pentru tine. E pentru tine. Legendar! Legendar. Ghici, legendar. Acum Stai puțin. Acest squish Japonia. pic și... Un și mai sunt. Mai avem aici, stai puțin ia. Mai avem două lipiciuri așa portocaliu și sau roșu. O clamă și două inele. Acum noi o să... Vedem dacă ghicim, hai. Da, Zi. și cred că e secretă. Secretă? Da. Deci că e secretă, mă. Stai, că eu Da, puțin! Eu cred că este epic. Vreau epic să fie. Haideți să-l deschidem. Pot să dau eu. Avem aici pe linie cum ne zice că trebuie. Așa, acum cred că ok. Stai. Așa. Diamante, clar e secret. Brazilia. Ha, eu o secretă. Eu am câștigat. Secret! E secret. Și dacă tu câștigi, e pentru tine. E pentru tine. Și eu am câștigat. Umbrello. Eu am câștigat. Eu am câștigat. Acest lipici. Băi, dacă tu ai câștigat, tu trebuie să iei în partea da, bă. Secretă. Ăla e al meu. Ăsta e al meu, da. Unde e al meu? Ăsta e al meu. Așa, un pic. Și dăm. Ăsta e al meu. Ok, Dar nu, aruncă. n-ai voie. Acum o să deschidem o alta. Eu sunt prima. Eu. Nu, să puțin. Cred că este... Bă, cred că este rar. Eu cred că este... eu cred că este mitic. Mitic este clar, pentru că sunt sigură că este mitic și cred că așa și o să fie. Sper să fie mitic. Una. Stai. Chiar e mitic. Ce e? Stai să vedem. Mitic! Mitic chiar stale mele. Hai să vedem. Noi! Ce se dusă, bă, pe... Se rupsă. Foaia asta. Nu, îmi place asta foarte mult. Vrei să faci un schimb? Nu. Îmi place ăla, bă. Păi eu am ăștia și tu nu ai. Brazilia. Asta. Aceste Și are din ăsta. Nasturi cu prin. Avem alta. Hai să deschidem. Și eu deschid pe asta, două mai avem. Stai. Și eu. Stai puțin. Eu cred că este... Eu cred că este rar. Eu cred că... Nu e rar. E
cred că e rar. E epic. Epic. Ok. Nu, ia să dau eu, că eu sunt mică, sunt foarte frumoasă. Ei, da. Bă! Da. Hai, deschide. Hai mai repede. Ok, eu nu sunt o robot. Stai să deschidem în 3, 2, 1. În 3, 2, 1. Ia răstorn aici. Sper că am dreptate. Bă, eu am rotă. Rar! Rar sunt ale mele! Și tu ai dreptate, epic. Atunci, că noi le avem toate. Oh my god. Oh, este. Hai să vedem, hai să vedem. Oh my god. Hai să vedem. Unde stai de pus tablou? Epic! Am epic. Yes. Asta? Toate. Wow. Am ăsta. Și am ăsta pentru ce e? Pentru ce? Sunt niște scai. Și ăsta. Ce frumos e ăsta. Deci fiecare a primit tot ce și-a Și dorit. eu am o pensulă. Și, și eu am ăsta lipici care e foarte frumoasă. Ăsta squishy. Și ăsta care e o keychain. Keychain. Și o altă scriptură și ăsta. Ok, dacă tu a plăcut o vlog, Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați like și subscribe. Nu uitați să vă abonați. Bye. Și vă rog să ajungem la 1 milion de abonați, adică 1K de abonați, să primești și eu butonul de YouTube. Bye!